Copii, voi stați cu minți, e timpul ca adult să își iasă din minți, să cumpere mașini, haine și bijuterii, telefoane vibratoare și ecrane LCD. Suntem normali, avem doar nevoi speciale, acoperite de sume proporționale, mai mult sau mai puțin legale. Fă mișto, vreau 1000, 1 milion, o tonă de euro. Planul e făcut, sunt gata să-l execut, n-o să cerșesc, mă umilesc, nu împrumut. Fără rezidență la penitenciar, fără să mă stilizez un gabor cu creta trotuar. Sunt acționar la 10 străzile, îmi apăr și mi-ajut aproapele. Profit de moment de cândva cu alai, o să mă duc să servesc un Mai Tai în Hawaii. Că viața e ca un cartel de nisip, știu bine, promit să profit doar un pic. Vreau mult sentiment, vreau să simt că iubesc, și-n ultima clipă să simt că trăiesc. O să ajungi la Bărăcean ca de deștept ce și te trezești că n-ai realizat nimic, să îmbătrânești. Te-ai gândit toată viața cum să faci să fie bine asta, când toată bucuria a trecut pe lângă tine. Îmi place ei să nebunesc când văd o târfă beată în dres, clasa business dornică de sex să nebunesc. Iubesc să fumez un cui.